Țânțarul lăudăros, poveste africană. Povestea pe care vreau să vă spun, dragi copii, am auzit-o de la tatăl meu, iar tatăl meu o știa de la tatăl său. Care-i povestea? Aveți răbdare că vă spun îndată. Stați cuminți și ascultați, căci este o poveste scurtă și plină de învățăminte. Se zice că ar fi fost odată un țânțar din calea afară de lăudăros. Da, tare îi plăcea să se mai laude. Cât era ziulica de lungă, povestea despre faptele lui îndrăznețe. Nu-i vorbă că se și găsea cine să-l asculte. Se adunau țânțari cu zecile ca să audă ce isprăvi mai făcuse Ac Lung, căci așa îi zicea lăudărosului. Și povestea țânțarul nostru, ba că omorâse o maimuță, ba că a răpus un tigru și câte și mai câte altele și mai și. Doar că într-o zi s-a întrecut pe sine și din ziua aceea nu a mai crezut nimeni minciunile lui gogonate. Stați să vedeți ce s-a întâmplat. Într-o zi venia Acluc Lung, bâzâind de mama focului, și se așeză frumușel pe o frunză de palmier. Apoi își strânse aripioarele și începu să strige cât îl țineau puterile. Veniți, veniți, fraților, să aflați ce ispravă am făcut eu astăzi! Ce-ai făcut? Ce-ai făcut?" întrebară curioșii, adunându-se în jurul său cât ai bate din palme. Am rănit de moarte un elefant," răspunse Ac Lung, privind semeț în jurul său. Un elefant?" ziseră câțiva țânțari într-un glas, nevenindu-le să creadă ce auzeau. Un elefant!" exclamă Ac Lung cu îngânfare. Ai izbutit tu să rănești un elefant așa, dintr-o singură înțepătură?" întrebă un țânțar bătrân care se apropiase de mulțimea de curioși numai ca să vadă ce mai scornise lăudărosul. N-are pielea cam groasă? Cum de-ai reușit să o străpungi?" O fi având elefantul pielea groasă, nu zic," zise Ac Lung, dar l-am rănit. Acum zace răsturnat pe o parte și nici nu mai mișcă. Cred că a și murit." Fugi de aici!" exclamă țânțarul cel bătrân, zâmbind cu dispreț. De s-a mai pomenit ca unul dintre ai noștri să omoare un elefant. Dacă vreți, vi-l arăt," se oferi Ac Lung, făcându-se roșu de supărare. Chiar am vrea să-l vedem," spuse bătrânul țânțar. Să-l vedem, să-l vedem!" strigară curioșii, adunați ca la pomană în jurul lui Ac Lung. Urmați-mă!" strigă lăudărosul, pornind în zbor. Nu după multă vreme, Ac Lung se așeză binișor pe o frunză de palmier și întrebă: Vedeți elefantul de acolo?" Țânțarii, care îl urmaseră pe Ac Lung, se așezară și ei pe frunza de palmier și priviră în jos. Într-adevăr, la umbra copacului dormea dus un elefant uriaș. Nu cred că e rănit," spuse bătrânul țânțar. Cred că mai degrabă trage și el un pui de somn aici la umbră." Eu cred că l-am omorât," protestă lăudărosul supărat. Dacă nu mă crezi, coboară și ai să vezi." Coboară tu, eu nu sunt așa de îndrăzneț ca tine," spuse țânțarul cel bătrân, zâmbind cu șiretenie. Bine," se învoi Ac Lung. Ce crezi că ar trebui să fac pentru a dovedi că am omorât elefantul?" Ar trebui să intri în trompa lui. Dacă nu te simte, înseamnă că l-ai omorât și ești cu adevărat un țânțar neînfricat," zise bătrânul țânțar. Pentru că își dorea foarte mult ca toți țânțarii ce erau de față să creadă că nu se teme, într-adevăr de nimeni și de nimic, Ac Lung își luă zborul și intră bâzâind în trompa elefantului. Uriașul animal, care dormea dus, simți numai decât că îl gâdilă ceva în trompă și strănută de mama focului. Lăudărosul zbură cât colo și se opri năucit pe frunza de palmier, chiar lângă țânțarul cel bătrân. Ei?" îl întreba acesta din urmă. Mai spui și acum că ai omorât dita mai elefantul?" Nu," răspunse Ac Lung. Din ziua aceea, nimeni nu a mai stat să asculte poveștile lăudărosului, dar nici el nu s-a mai fălit cu ale sale fapte de vitejie. Nu mai avea niciun rost, pentru că nu îl mai credea nimeni.